Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Bună seara, doamnelor și domnilor! Urmăriți principalul buletin de știri. Pentru început, să aflăm principalele subiecte. Monitorizarea evoluției prețurilor în Republica Moldova a fost unul din subiectele de bază la masa de discuție a ședinței în formatul președinte speaker prim-ministru. Potrivit președintelui țării, statul trebuie să se implice în monitorizarea prețurilor. Astăzi a avut loc prima ședință din acest an în formatul președinte speaker prim-ministru. În cadrul acesteia, președintele Igor Dodon a cerut premierului să analizeze posibilitatea de a introduce în acest an o serie de inițiative sociale menite să îmbunătățească viața oamenilor din zonele rurale. În premieră la Chișinău, miercuri a avut loc o ședință comună a consilierilor municipali Chișinău și București. În cadrul acesteia, cu majoritate de voturi, a fost aprobat acordul de colaborare adițional la protocolul de înfrățire. Șeful statului Igor Dodon, președintele Parlamentului Zinaida Greceanu, dar și consilierii prezidențiali și membrii ai guvernului și-au dat întâlnirea la Aleea Clasicilor, acolo unde, în dimineața zilei, i-au adus un omagiu luceafărului poeziei Mihai Eminescu. Ziua de naștere a poetului nepereche Mihai Eminescu a fost sărbătorită și în Casa Muzeu Alexandru Sergeevici Pușkin. Monitorizarea evoluției prețurilor în Republica Moldova a fost unul din subiectele de bază la masa de discuții a ședinței în formatul președinte, speaker, prim-ministru. Potrivit șefului statului, chiar dacă în țara noastră piața este cea care dictează prețurile, aceasta nu înseamnă că statul nu trebuie să se implice în monitorizarea lor. În acest sens, șeful statului a cerut premierului Ion Chicu să revină la practica anterioară de a efectua săptămânal o analiză detaliată a prețurilor la toate tipurile de produse de pe piață, în special cele sociale. Am discutat cu domnul prim-ministru referitor la monitorizarea evoluției prețurilor în Republica Moldova. Suntem în economie de piață. Regulile spun că piața dictează prețurile, dar aceasta nu înseamnă că guvernul, statul, nu trebuie să se implice în tot ce ține monitorizarea prețurilor. Avem o experiență foarte bună atunci când în guvernul doamnei Greceanei, fiind prim vicepreministru, am gestionat acest proces împreună cu domnul Chicu la acea etapă. Rog domnul prim-ministru să reveniți la acel mecanism când săptămânal, la nivel de prim vicepreministru sau la nivel de prim-ministru, se făcea o analiză detaliată a dinamicii săptămânale a prețurilor pe toate tipurile de produse în Republica Moldova, dar cu accentul pe produsele sociale. Ion Chicu a salutat inițiativa și a explicat că un astfel de mecanism ar permite identificarea așa numitelor înțelegeri de cartel. Am avut un mecanism foarte bun de monitorizare a prețurilor cu 10 ani în urmă când lucram în echipă. Acum o să-l restabilim. Este important ca toți să înțeleagă, inclusiv acei care au venit și au promis că o să consolideze economia de piață în Republica Moldova, că noi suntem într-o economie de piață, prețurile sunt libere, noi tindem spre liberalizare. E important ca organele statului, inclusiv Consiliul Concurenței, să nu admită înțelegeri de cartel. Astăzi a avut loc prima ședință din acest an în formatul președinte speaker prim-ministru. În cadrul acesteia, conducerea de vârf a țării a abordat o serie de chestiuni ce țin de buna gestionare și activitățile de mai departe a instituțiilor statului. În aceeași ordine de idei, președintele Igor Dodon a cerut premierului să analizeze posibilitatea de a introduce în acest an o serie de inițiative sociale menite să îmbunătățească viața oamenilor din zonele rurale. Printre inițiativele pronunțate de către șeful statului se numără îmbunătățirea infrastructurii satelor, însă prioritare rămân a fi trei direcții de dezvoltare și anume aprovizionarea cu apă, despre care Igor Dodon a menționat că pentru aceasta este necesar un program guvernamental de stat. Cea de-a doua inițiativă ține de iluminatul stradal în zonele rurale. Cunoaștem că la această etapă sunt mai multe inițiative cu drumurile care le facem. Am discutat despre ele, dar vreau să vorbesc despre câteva inițiative noi, care rog foarte mult guvernul
să examineze posibilitatea ca pe parcursul acestui an să fie lansate programe naționale. Este vorba de câteva abordări. Prima, aprovizionarea cu apă. Este o problemă majoră în localitățile din Republica Moldova în ceea ce țin de aprovizionarea cu apă. Avem nevoie de un program guvernamental de stat pentru asigurarea cu aprovizionării cu apă a cetățenilor. 2. Iluminarea satelor. Un program prin care guvernul nu lăsăm această problemă la dispoziția primarilor doar. Fără suportul guvernului, nu această problemă abordare sistemică nu o să avem. Schimbăm un bec astăzi aici într-un sat și în alt sat și mai departe, nu se rezolvă problema. Trebuie să fie abordare sistemică. Și eu cred că lucrul ăsta poate fi rezolvat. Eu cred că câteva sute de localități, cel puțin, în prima jumătate a anului viitor, ar putea fi deja iluminate. Cea treia inițiativă socială menită să îmbunătățească traiul la satele din Republica Moldova ține de salubrizarea și lichidarea gunoiștilor neautorizate, care, potrivit șeful statului, sunt o adevărată bombă ecologică pentru țară. Al treilea inițiativă, tot ceea ce ține de salubrizarea și lichidarea gunoiștilor neautorizate. Noi știm situația din satele moldovenești, știm că este deja o problemă majoră pentru sate și este o problemă ecologică mare pentru Republica Moldova. Știu că guvernul are acest subiect pe ordinea sa de zi. Trebuie să inițiem și aici un program de stat în ceea ce ține de lichidarea gunoiștilor neautorizate și rezolvarea problemelor de salubrizare. În aceeași ordine de idei, șeful statului s-a referit și la finalizarea acțiunilor de gazificare a satelor moldovenești. Oficialul a dat asigurări că în acest an va fi finalizat procesul, iar 100% din zonele rurale vor fi conectate la gazele naturale. Primele ședințe plenare în cadrul sesiunii parlamentare de primăvară-vară vor avea loc pe 6 și 7 februarie. Acest lucru a fost anunțat de către președintele Parlamentului Zinaida Greceanu, menționând că deputații vor reveni oficial la muncă pe 17 ianuarie, în timp ce secretariatul Parlamentului funcționează deja. Se pregătește agenda de lucru, iar biroul permanent se va întruni în curând pentru a analiza prioritățile sesiunii. Parlamentul, de fapt, deputații revin la muncă conform dispoziției președintelui Parlamentului începând cu 17 ianuarie, dar secretariatul totul este la muncă, Parlamentul este funcțional. Ședințele plenare a Parlamentului conform prevederilor legale vor începe la începutul lunii februarie, mai bine zis, dacă să vorbim chiar așa cum prevede legea, începutul lunii februarie, asta înseamnă că joi vine, 6-7 februarie, vor fi primele ședințe plenare a Parlamentului, se pregătește deja agenda, biroul permanent a Parlamentului se va convoca și va vedea care sunt prioritățile, sunt unele proiecte care vor veni deja și de la guvern, care vor fi necesar să fie examinate în mod prioritar, dar și sunt cele care sunt și inițiativele deputaților și alte și venite de la guvern proiecte care trebuie să le discutăm. În mod prioritar, Parlamentul va lua în considerare și inițiativele pe care președintele le-a anunțat astăzi. Speakerul nu a exclus că pentru aceasta ar trebui să fie modificat bugetul pentru acest an. O prioritate pentru Parlament în următoarea sesiune va fi și monitorizarea punerii în aplicare a legilor socioeconomice, care au fost adoptate în special la sfârșitul lunii decembrie 2019. Informațiile privind rezultatele controlului vor fi făcute publice, inclusiv în comisiile parlamentare. În concluzie, Greceanu a subliniat încă o dată că organul legislativ este gata de lucru, menționând importanța majoră a faptului că președintele, Parlamentul și Guvernul își coordonează activitățile și lucrează în interesul cetățenilor noștri. Comisia Electorală Centrală a dat astăzi start procesului electoral din circumscripția uninominală Hâncești. Conform planului calendaristic aprobat de CEC, din 15 ianuarie până pe 24 ianuarie, se pot depune dosarele pentru înregistrarea grupurilor de inițiativă care vor colecta semnăturile necesare pentru susținerea candidaților. Documentația va fi depusă la Consiliul Electoral al circumscripției electorale Hâncești, care are la dispoziție 3 zile pentru a decide înregistrarea sau neînregistrarea grupului de inițiativă.
Potrivit legislației electorale, un candidat bărbat urmează să colecteze de la 500 la 1000 de semnături. Candidatul de sex feminin va colecta mai puține semnături, de la 250 la 500. După recepționarea documentelor, organul electoral va atesta sau nu până la data de 13 februarie calitatea semnăturilor acumulate. Ulterior, organul electoral are la dispoziție încă 7 zile pentru examinarea dosarului candidatului și a decide asupra înregistrării sau neînregistrării acestuia. Prim-ministru a convocat la 15 ianuarie o ședință a cabinetului de miniștri. În debutul ședinței, Ion Chicu a anunțat că în scurt timp, pe pagina oficială a guvernului, va fi implementat un instrument special cu ajutorul căruia cetățenii vor putea urmări realizarea planului de activitate al cabinetului de miniștri. De asemenea, premierul a menționat că a discutat cu procurorul general de a informa periodic societatea despre evoluția cazurilor de rezonanță în justiție. O atenție deosebită a fost acordată situației criminogene din țară. De asemenea, Ion Chicu a solicitat ministrului afacerilor interne informații despre situația criminogenă din țară și problema accidentelor rutiere. Pavel Voicu a informat că situația din aceste domenii se îmbunătățește, dar oricum rămâne a fi alarmantă. Ceea ce ține de ultimile cazuri de rezonanță, potrivit ministrului, procuratura investighează omorul tânărului din noaptea dintre ani în localitatea Costești. Tot ministerul va evalua promptitudinea și corectitudinea acțiunilor poliției. La fel a fost discutat și incidentul din Bălți, și anume omorul tânărului de către un carabinier. Voicu a declarat, indiferent de statutul social sau funcția deținută, toate persoanele care se fac vinovate în cadrul dosarelor penale vor răspunde conform buchiei legii. Vă raportez cu certitudine că toate aceste cazuri sunt examinate de către organul de urmărire penală, împreună cu procuratura, sub toate aspectele, fără a fi cazuri de mușamalizare sau tolerare anumitor cazuri. La fel, premierul a solicitat ministrului afacerilor interne să fie evaluată eficiența factorilor de conducere a poliției, iar până la data de 15 februarie să fie prezentate propunerile menite să consolideze institutul polițiștilor de sector. De asemenea, Ion Chicu s-a interesat despre progresul pe dimensiunea licitațiilor pentru construcția drumurilor. Ministrul Economiei și Infrastructurii, Anatol Usatăi, a comunicat că din 17 loturi destinate pentru licitare internațională, deja sunt publicate 5. Noi în planificațiile, spunem, licitații internaționale, au fost la moment, sunt publicate 5, pe parcurs săptămânii, până la sfârșit săptămânii curente și pe parcurs săptămânii viitoare, deoarece noi planificăm să facem nu mai multe de 3 concursuri pe zi, deoarece este o încărcătură destul de mare, ținând cont de volumul lucrărilor și volumul documentației de licitații, vor fi publicate toate. Mai mult ca atât, noi dorim să facem și o companie de outreach, publicare pe larg, inclusiv, ca de obicei noi facem prin intermediul canalelor diplomatice, vom solicita Ministerul Afacerilor Externe să ne susține în publicare și de promovare informației cu privire la lansarea licitațiilor. Șeful executivului a anunțat că pe 22 ianuarie se va desfășura o ședință cu toți primarii din țară, în cadrul căreia autoritățile locale vor fi informate despre proiectele inițiate de conducerea țării. Astăzi dimineața a avut ședința tradițională cu domnul președintele țării și speakerul Parlamentului. Probabil că ați urmărit ce am discutat. Sunt câteva inițiative președintelui țării care vin să modernizeze infrastructura, în primul rând, la sate. Este vorba despre aprovizionarea cu apă, iarăși construcția drumurilor, iluminatul, managementul deșeurilor solide și tot așa mai departe. După cum ne-am înțeles, pe 22 ianuarie noi vom avea o întrevedere cu toți primarii din țară. Până atunci noi trebuie să pregătim ceea ce avem deja, informația economică, analiza care avem, noi trebuie să pregătim informație clară pentru primari, pentru că doar împreună cu autoritățile publice locale putem implementa aceste proiecte. În cadrul ședinței de guvern a fost aprobat proiectul de lege care prevede instituirea Consiliului Național pentru Problemele Veteranilor de Război. Președinția Consiliului va fi preluată de către Ministerul Apărării. Tot astăzi a fost decisă dizolvarea Centrului de Implementare a Reformelor. Republica Moldova a înregistrat progrese semnificative pe agenda de reforme în sectorul financiar, dar mai există acțiuni care trebuie finalizate. Despre aceasta se arată într-un document al Fondului Monetar Internațional. În același timp, experții consideră că angajamentul cabinetului Chicu de a îmbunătăți guvernarea și combaterea corupției este binevenit și esențial pentru stimularea creșterii economice pe termen lung. Potrivit FMI, progresul pentru lichidarea blocajelor structurale, reducerea intermedierii bancare, promovarea unui mediu
favorabil afacerilor și transparența politicilor energetice poate stimula potențialul de creștere a veniturilor. Totodată, politica monetară ar trebui să continue să se concentreze pe menținerea stabilității prețurilor în contextul unui regim de curs de schimb valutar flexibil. În premieră la Chișinău, miercuri, a avut loc o ședință comună a consilierilor municipiilor Chișinău și București. În cadrul acesteia, cu majoritatea de voturi, a fost aprobat acordul de colaborare adițional la protocolul de înfrățire, încheiat între Primăria Municipiului Chișinău și Primăria Municipiului București la 4 noiembrie 1999. Documentul prevede continuarea implementării proiectelor bilaterale aflate în desfășurare, precum și perspectivele de fortificare a relațiilor Chișinău-București pe segmentul de interes comun. Acestea vizează schimbul de experiență și derularea unor proiecte de dezvoltare locală, promovarea reciprocă a proiectelor de domeniile dezvoltării economice, culturii, tineretului, educației, turismului, dar și altele. Primarul general al municipiului Chișinău, Ion Ceban, a mulțumit pentru proiectele realizate în capitală cu susținerea partenerilor atât din București cât și alte orașe din România. Avem foarte multe lucruri de realizat în comun și obiectivul nostru este să facem ca lucrurile care sunt stipulate în acest acord adițional să le punem în practică cât de curând posibil și vom asigura ca toate absolut procedurile pe care legală și oficială să fie înfăptuite. La rândul său, viceprimarul municipiului București, Aurelian Bădulescu, a declarat că menținerea relațiilor de colaborare se înscrie în conlucrarea tradițională care are loc între cele două municipalități. Pentru noi, această colaborare este una fundamentală, astfel încât instituțiile noastre să poată beneficia de experiența celor două unități administrative, astfel încât proiectele pe care noi ne dorim să le implementăm împreună cu dumneavoastră să aibă rezultatul și obiectivul scontat. Evenimentul a fost consemnat prin înmânarea plachetei de onoare a municipiului București, reprezentanților Consiliului Municipal Chișinău, în semn de recunoștință pentru acest moment istoric. Șeful statului Igor Dodon, președintele Parlamentului Zinaida Greceanu, dar și consilierii prezidențiali și membri ai guvernului și-au dat întâlnire la Aleea Clasicilor, acolo unde, în dimineața zilei, i-au adus un omagiu luceafărului poeziei noastre, Mihai Eminescu, cu ocazia a 170 de ani de la nașterea poetului, dar și a Zilei Naționale a Culturii. Pe parcursul săptămânii vor fi organizate o serie de evenimente culturale la Chișinău, București și la Botoșani, acolo unde, la 15 ianuarie 1850, s-a născut poetul Nepereche. Flori și fragmente din poeziile eminesciene au recitat și cei care au trecut în drumul lor spre școală sau serviciu prin grădina publică Ștefan cel Mare și Sfânt. Oamenii spun că Mihai Eminescu a fost și rămâne un pilon și un promotor al culturii. Un munte extraordinar, un rege al literaturii române, eu cred, care... Desigur că a meritat în ziua să vii și ziua culturii și în fiecare zi să ne amintim ceva despre Eminescu. Asta e părerea mea, așa, unui om trecător. Unde se mnescean? Ce mai îndrăgit de dumneavoastră? Cobori în josul cea fără bând, adică un vers care îl practic îl cunoaște fiecare, îmi pare fiecare elev și noi, de vârsta noastră, de acum peste 70, care am trecut cu alunecând pe o rază, pătrund în viață și în gând și viața îmi luminează. Luceafărul? Luceafărul, poemul pe care îl repetăm acum și cât alergăm la școală, este poetul care are monument și în Elveția, cu inscripția Ultimul poet romantic. A fost un poet foarte important, chiar și dacă este apreciat abia acum după moarte. Fiecare dintre operele sale a rămas așa ca o inspirație pentru alți poeți. Alți poeți și totodată poeziile sale niște, să zic așa, simboluri a patriei noastre. Șeful statului Igor Dodon a precizat că în 2020 statul va contribui la promovarea culturii prin dezvoltarea ramurii. Felicit tot poporul Republicii Moldova și în special lucrătorii din domeniul culturii. Și vreau să vă asigur că pe parcursul acestui an aveam și o idee să declar anul culturii, dar e mai multă infrastructură în acest an, poate infrastructură și cultură îl numim. Cam rimează, o să ne gândim. Dar nu contează cum o să numim anul, contează că o să facem tot posibilul să acordăm o atenție și un suport
special ramurii culturii. Mihai Eminescu, poetul nepereche, a cărui operă învinge timpul, așa cum afirma George Călinescu, va fi prezent în versurile, melodiile, ceremoniile și manifestările culturale desfășurate în săptămâna Zilelor Naționale ale Culturii. Un omagiu marelui poet a adus de dimineață și primarul capitalei Ion Ceban împreună cu echipa sa, dar și o delegație a Consiliului General București, care se află în vizită la primăria Chișinău. Ei au depus flori la monumentul celui care rămâne a dăinui în inimile noastre generații după generații. Cu buchete de flori, dis de dimineață, atât Ion Ceban împreună cu echipa sa, cât și oaspeții de la București au adus în memorie importanța acestei zile. Vreau să vă spun că marele poet, astăzi, dar și în fiecare zi ar trebui să fie omagiat pentru lucrările pe care le-a făcut, pe care le-a creat. Și noi trebuie să fim promotorii acestor lucrări, acestor creații. Le mulțumesc prietenilor și colegilor din București, care sunt astăzi împreună cu noi aici ca să sărbătorim împreună această zi frumoasă, această zi a culturii. În numele Consiliului General al Municipiului București, în numele bucureștenilor, avem deosebită onoare de a vă mulțumi pentru această invitație și pentru această activitate memorabilă ca sub egida Zilei Culturale Naționale, zilei marelui poet Mihai Eminescu, împreună să putem să ne aducem aminte de ceea ce avem în comun. Ziua de naștere a marelui poet Mihai Eminescu a fost sărbătorită și în Casa Muzeu a poetului rus Alexandr Sergeevici Pușkin. Expoziția pregătită de colaboratorii muzeului, intitulată A scris precum a simțit și a văzut, fără a privi în urmă, a fost însoțită de interpretarea muzicii pe versurile poetului și recitalurilor operelor nemuritoare ale lui Eminescu. Сегодня в Доме музея Пушкина нет привычной музейной тишины. Гости приходят с утра, и главный гость – другой поэтический гений – Михай Эминеску. Выставка, которая была организована по случаю его 170-го дня рождения, рассказывает о событиях из жизни, которые повлияли на мировоззрение поэта. Viața și creația celor doi mari poeți au creat un aleaj energetic care, în decursul a două veacuri, servește drept sursă de inspirație pentru toți oamenii de artă din Moldova. Страница журнала «Фамилия», где впервые появилось стихотворение Михая Эминеску «Дяшавяш и Йоу Флуаре». Почему рядом с ним мы видим портрет Пушкина и обложку его книги «Фата Капитановой»? Потому что именно там была и опубликована повесть Пушкина «Капитанская дочка» в одном и том же номере. Поэтому, конечно же, Михай Эминеску не мог не знать и творчество великого русского поэта. В день рождения одного гения мы не могли в доме музея другого гения. În ziua de naștere a unui geniu, noi nu am putut să nu-i interconectăm reciproc și să nu ne bucurăm de modul în care marile lor impulsuri, care dăinuie peste veacuri, se unifică prin orizonturile culturale în noi idei, cugetări și surse de inspirație, în noi viziune asupra ceea ce părea deja cercetat și citit. Новое видение того, что как бы казалось уже давно все прочитано, исследовано. La expoziție au fost prezentate cărți rare, unele documente, date biografice, frânturi din ziare și reviste, unde au fost tipărite primele lucrări ale poetului. Pe scurt, moștenirea culturală a Moldovei, care este păstrată de cititorii operelor poetului, pentru că Eminescu este luceafărul, steaua dimineții, a cărei lumină este vizibilă întregii lumi și va încălzi sufletele de-a lungul veacurilor pentru întreaga umanitate. Și se duc pe rând, pe rând, zare lumini tunicând, și se duc ca clipile, scuturând aripile, și mă lasă putit, leșteșit și amorțit, și cu doilul singurel, de mâncând mă mai tibel. Omagiul adus lui Eminescu a continuat la Centrul Rus pentru Știință și Cultură. S-au recitat poezii și s-au interpretat piese pe versurile marelui poet. Celor prezenți le-au fost prezentate fapte curioase ale biografiei poetului nepereche. Muzica.
Precum uneori se împletesc destinele imprevizibil, serata în memoria marelui Eminescu a început cu piesa Ce te lege în codrule, în interpretarea lui Ștefan Petrache, care ne-a părăsit prea repede și care atât de fenomenal a știut să cânte versurile lui Eminescu. Victor Costețchi, curator al proiectelor de iluminare culturală, educaționale, în cadrul Centrului Rus pentru Știință și Cultură, cu o atitudine tipică tuturor oamenilor de creație, a vorbit despre viața, opera și moartea marelui poet. Pentru cultura română și moldovenească, pentru limba română și moldovenească, el desigur este mai mult decât doar un poet. Opera sa pentru români și moldoveni înseamnă la fel de mult ca pentru ruși opera lui Pușkin. M-am născut și am crescut în Moldova. Am absorbit acest aer, acest climat, acest peisaj. Și bineînțeles, de la o vârstă fragedă cunosc acest nume și, în mintea mea, acest nume a fost întotdeauna un apogeu pentru națiune. Și am corelat-o întotdeauna cu un alt titan, cu Pușkin. Pentru celebrul scriitor moldovean, publicist și poet Boris Marian, opera lui Eminescu nu este doar o sursă de inspirație, ci și o realizare de creație personală. Boris Tihonovici s-a angajat nu numai la traducerea poeziilor lui Eminescu, dar a scris și poezii despre marele poet. Eminescu este cel mai mare poet național atât pentru moldoveni cât și pentru români. Fiecare are propriul său Eminescu. Pentru mine a început în 56. Am fost șocat. Nu am văzut niciodată așa ceva în poezia moldovenească. Aproape că mi-am pierdut cunoștința și am început chiar pe drum să traduc în limba rusă, pentru că m-am gândit cum se face că prietenii mei ruși și ucraineni nu știau că aveau un astfel de poet. Mi-am dat seama că suntem bogați. Acest mesaj a publicistului moldovean, cu o soartă deloc ușoară, de fapt, a devenit leitmotivul discuțiilor și al discursurilor din această seară. Suntem bogați și sarcina fiecărui dintre noi este să păstrăm și să creștem această avere spirituală. Cu ocazia Zilei Naționale a Culturii au fost premiate produsele de creație și inovație artistică. Trofeele au fost oferite în cadrul ediției 2020 a Galei Premiilor Anuale ale Ministerului Educației, Culturii și Cercetării în incinta sălii de orgă din capitala țării. Treisprezece dintre creatorii celor mai bune produse de creație și inovație artistică au fost nominalizați la 12 categorii. Este o onoare pentru mine să primesc acest premiu care poartă numele criticului de teatru Gheorghe Cincilei, pe care l-am cunoscut, am colaborat cu dumnealui. Este cel care a fondat Muzeul Teatrului din Basarabia. Oamenii de cultură au nevoie de această susținere a societății. Pentru că dacă spunea Eminescu că multe flori sunt, dar puține rod în lume o să poarte, cei care fac ca florile spiritualității să lege rod sunt anume creatorii de cultură, oamenii de artă. Nu poate exista un stat, o țară, un neam fără cultură. Premiul Mihai Grecu pentru expoziție personală, Stigmatul Caligrafic, opus 032754, re minor. Știi ce e asta? Este sinea mea în raport cu natura și divinitatea. Împreună cu colectivul pe care îl conduc, cu Orchestra Simfonică Națională a Companiei Teleradio Moldova, care în acest an împlinește și ea 70 de ani de la fondare, și pentru noi și pentru colectiv este foarte important acest premiu, premiu Ministerului Culturii. Noi întotdeauna trebuie să ne gândim la generațiile viitoare, care am vrea să fie mai buni decât noi. Este un premiu în numele marelui actor Valeriu Cupcea, în domeniul teatrului, pentru realizarea unui spectacol în repertoriul Teatrului Național Eugen Ionesco, Căldură în noiembrie. Da, acest spectacol se joacă în repertoriul teatrului, a fost jucat și în străinătate. Este vorba despre o problemă cu care ne confruntăm astăzi, nu doar țara noastră, ci mai multe țări, și anume migrație. Vă invităm la spectacol să vedeți pentru ce am primit acest premiu. Potrivit Ministrului Educației, Culturii și Cercetării, Corneliu Popovici, guvernul susține creatorii de artă, iar ministerul întreprinde măsuri de promovare a culturii prin susținerea, inclusiv materială, a creatorilor de artă din țară. Iată cum în luna decembrie
guvernul, pentru prima dată în ultimii ani, a adoptat o hotărâre prin care am reluat procedura de procurare a operelor de artă artiștilor noștri. Adică asta tot este o metodă de a stimula cumva inclusiv material pe creatorii de cultură din Republica Moldova. Laureații premiului mare au plecat acasă și cu o sumă bănească în valoare de 20.000 de lei. Astăzi, când este marcată Ziua Națională a Culturii, șeful statului Igor Dodon a avut o întrevedere cu Eugen Doga, renumitul compozitor, artist al poporului din URSS, deținător al Ordinului Republicii, omul secolului 20 în Statele Unite ale Americii. În cadrul dialogului, părțile au făcut un schimb de opinii cu privire la situația din țară, în special din domeniul culturii. De asemenea, șeful statului l-a anunțat pe Eugen Doga că, așa cum s-a convenit anterior, cu sprijinul președintelui țării au fost fabricate 700 de seturi de CD-uri cu opera Marelui Maestru, care urmează a fi repartizate în bibliotecile și școlile din țară. Sunt convins că această inițiativă va contribui la promovarea și perpetuarea operelor de o mare valoare a compozitorului Eugen Doga. Suntem obligați să promovăm valorile menite să întărească sentimentul de mândrie de neam moldovenesc și devotamentul pentru creația artiștilor autohtoni, a menționat președintele pe pagina sa de pe o rețea de socializare. Doamne și domnilor, atât până la această oră. Mai multe informații puteți găsi pe site-ul nostru oficial acratimotv.md sau accesând pagina noastră de Facebook, Odnoclasnicii, Telegram sau Twitter. Sunt Mircea Boian și vă urez o seară frumoasă în continuare. Pe curând!